start de joc. Ok. Bun. Bum. Unde ești? Krish King. Sper că m-a băgat împreună cu el. Și... Ba da. Cred. Cât de... Mișcă-te. Mișcă-te, please, că nu te văd. Așa. Criskin 44. Stai așa să-i trimit un de-astea, așa. Așa. Ce, mă? Nu vreau, mă, de-astea. Nu vreau, mă, de-astea eu, ce-i. Așa. Bun. Sping se duce pe atac. Bă, frate, ce se duce? Vai, Doamne, ce s-a dus. Hai, Cristi. Hai, Cristi. Bun, hai să-mi iau... n-am bani. N-am bani de mă enervează. Nu, vreau să ajung și eu, să iau și eu ceva. Acum ceva. Bun. Bine. Măcar asta. Să iau măcar. Am zis, măcar. 3. 4. Wow. Încât... Să mor. Fugi. Nu mai are rost. Oh, Doamne, mor. Iarăși, du-te. Bine rău. Hai, că încă am șanse, încă am. Hai că mai am eu șanse dacă ai. Ce faci, nene? Bei o bere? Hehe, tată. Dea sfântul de mai zic eu, am scăpat. Sau altceva. De genul ăsta. Dea sfântul. Frate, că-l bat. Eu-l bat, frate. Da, îl bat. Hai că-l bat, dacă e. Îl bat 100%. Știi ce zic? 100%, frate, ce-i? Ce-i Gianni Chiriță ălea care bate? O sunt Gianni Chiriță, frate. Ce-s eu, mutalău? Fugi, că sunt ok, fugi. Nu văd. Oh, Doamne. Nu te vreau în viața mea. Mersi. Stai că eu sunt yellow. Da. Am uitat. Ok. Oh, Doamne, ce mi-a lipsit. Da. Bun. Mai luăm și asta. Și cred că suntem ok. Pot spune că sunt ok. În ghilimele. Eu sunt ok. Ok. Mi-e greu cuvântul ăsta. Că eu nu sunt ok. Ce? Hack. Hai, Doamne, de ce? Exit game. Confirm. Vedem dacă
Christy mai joacă. Mai joci. Mai joci, frate? Mai joci? Dacă nu, joci. Da, ok, start. Let's play a game. Bun. Dacă vi se par videoclipurile prea lungi, spuneți-mi. Chiar vă spun să-mi spuneți. Da, a venit fain asta. Vă spun să-mi spuneți. Frate, vă spun să-mi spuneți spunutul, spontanul. Da, mai că... Bun, acum va trebui de aici. One click. Wow! Wow! Nimic bun. Hai să zicem. Că de aici e ceva bun. Da, hai că e. Și mi-a picat și mie ceva bun, nu știu cum. Hai măcar cu bățul ăsta să am noroc. Mai am noroc fix în fund cu norocul. Cu bățul, scuze. Am noroc cu bățul. Hai de capul meu. M-am omorât. Cât de mult noroc am eu cu bățul. Băia. Ce faci, bă, băiete? Bă. Aoleu. Mă bate. Da, mersi mult. Mult de tot. Da. Deci, mă suiu frumos. Mă duc acolo. Dar numai întâi să-mi iau ceva bun. Stai așa, frate, că nu mă dau eu atât de ușor bătut. Ne, ce-i, frate? Nu, eu? Salut, Chris King. Aha, salut. Hai că mă aude. Da. Eu vreau să vă spun că eu am mai filmat cu abonații. O să vină pe acolo. Da. Ce? Perfect. N-avea nimic la el, deci e ok. Pot spune. Aoleu, doamne. Da. Ce mult îmi place Bedwars-ul. Ce mult îmi... Deci eu nu mai am scăpare. Cum mai scap eu de aici? Dacă... Tot așa... Hai că mai am o șansă să-l bat pe asta. Dacă dau ca disperat în el, da. Perfect, papa. Sper să mi se fi strâns ironic. Pentru că vreau să mă izolez undeva sus. Și nu știu de ce cânt. Sunt afon, nu? Da, asta știu și eu, mersi. Oh, am o idee. Nu o să mai am lână. Cine vine aici? Știu că nu așa e numele lui, dar ce mai contează? Când se va spawna? 4, 3, 0. Mă duc să bag upgrade la că nu
am lână. Hai și construiește tu, te rog. Te rog. Te rog, n-am lână. Mersi. Și acum să fie unul de la hacker, știi? Și să-mi bagi una și ea cu foarfeca. Păi mai juca eu jocul ăsta? No. Deci, e bine. E bine. Când se termină cu bine. Hai mă, că nu e tot pierdut. Adică, hai să fac și... Ăsta, tati, tot aici. Că n-am eu încredere. N-am eu, frate, încredere să-mi las în inventar chestiile alea. Pentru că sunt chestii bune, de ce nu? Bun, am un de-ăsta, wow! 20 de chei, nu, e altceva. Bun, hai. Să construiesc, hai. Nu știu de ce zic așa. Bun. Bun. Hai. Repede la diamante. Hai. Repede la diamante. Nici nu mă mai urmărea. E bine, frate. Aia se bat ca chiori. Acolo. Ca chiori. Efectiv ca chiori. Nu mai am. Frumos. Mergem. Așa, bă, Doamne, ce nu-mi plac copiii ăștia care fac așa drumurile. Nu-mi plac deloc, credeți-mă. Și care fac către baza... Hai, Doamne. Păi, faci și tu către baza aia, decât către baza adversă, decât dacă știi că ești blindat. Atunci, da, sunt și eu de acord cu tine să faci. Să faci drum către baza adversă, dar nu altcumva. Nu altcumva. Bun. Și bunica mea de dubă, bunica mea de tare. Nu. Nu le lua. Perfect. Nici de acolo să nu le iei, că te bat. Nimeni n-a tras, dar am căzut eu. Am căzut, Doamne. Sper să nu le fi luat nimeni de acolo. Bun. V-am spus, dacă vă place, mai scrieți-mi în comentariu. Pentru că am văzut că v-a plăcut mult cel cu primul meu episod de Blogman Go, adică titlul era Jucăm Blogman Go sau ceva de genul. Sabie de Doamne. Are o sabie de Doamne. Haha. 20 de cornute de alea, cornuri, mă. Corn de suflat în el de la... Nu știu cum se cheamă. Sincer să vă spun. Bun. Am 10. Cred că mai trebuie 2 sau 3 sau 4. Nu. Le-a luat. Give me the diamante. Diamond. The diamond, please. Please. Bun. Cred că meciul acesta o să-l mai facem și după aceea o să închidem.
Sper că 12 diamante mi-ar trebui. Bun. Uite, vroia să-mi dea cu foarfeca. Da? Mai sunt și oameni din aceștia. Bun. Cam rău. Cam rău. Îmi iau sabie și eu. Dar murică. Nu mai am? Nu. Nu mai am? Bum. Bine. L-am bătut. Acum cu 12, da. Acum va trebui să iau 16 diamante. 16 sunt cam multe. Dar, în fine. Uite-te, bă, și tu pe unde se bagă ăștia. Doamne, nu suport copiii ăștia care ne atacă din toate colțurile. Bun. Doamne, uite, acolo e flăcări. E numai bine. În fine, o să ne ducem în bază. De fapt, nu. Nu o să ne ducem în bază. Stai mă că eu am uitat că mai am gold. Am uitat că mai am gold acolo. Asta e foarte mișto că mi-am pus la 16, am zis? Da, 16. Adică 16. Nu te duci să mi le iei. Nu. Nu, că eu până nu fac upgrade-uri acolo nu mă las. Bă, cât de... Ai naibii sunt ăia. Vorbesc despre Red. Uite-te și tu, frate, nu te lasă. Te lasă până nu spargă ea un pat. Nu se simt bine. Dar eu sunt destul de blindat. Cred. Și sper. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Doamne, ce vrea să fie doar 5 secunde. Aici la diamante și la emeralde. Păi din prima, cum s-ar duce omul pe mijloc la emeralde, ar fi plin de emeralde, da. Nu. Ok. In the game, please white. Da. Bine. Bad word. On game. Bun. Confirm. Cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dați un like, un share, un subscribe și v-am pupat.